cicliști. Iată câteva sugestii pentru a conduce în siguranță. Înainte de a pleca la drum, este important să verificați vehiculul și să vă asigurați că aveți tot echipamentul necesar. În primul rând, asigurați-vă că mărimea vehiculului dumneavoastră și înălțimea scaunului sunt adaptate. Asigurați-vă de asemenea că frânele și farurile funcționează corect. Fie că sunteți pe bicicletă sau motocicletă, purtați întotdeauna o cască. Aceasta reduce riscul decesului în cazul unui accident de motor cu 40%. Când o puneți, atașați-o și strângeți-o bine. Dacă ea nu este bine pusă, nu va conta dacă purtați o cască sau nu. Purtați încălțăminte închisă și strânsă și evitați hainele lungi. Acestea vă pot distrage, bloca vederea sau agăța în roți. Atunci când conduceți o motocicletă, purtați de asemenea mânuși și o haină care să vă protejeze coatele. Un ultim lucru înainte de a vă urca pe bicicletă sau motocicletă. Pregătiți-vă în funcție de starea meteorologică. Atunci când este întuneric sau plouă, aprindeți farurile și purtați o vestă fluorescentă. Atunci când e foarte însorit, purtați ochelari de soare pentru a evita să orbiți. Nu vă îngrijorați, nu contează cum e vremea, veți fi întotdeauna în stil. Acum sunteți pregătiți să vă urcați pe bicicletă sau motocicletă, dar nu uitați niciodată să consultați codul rutier al țării unde conduceți. Să începem prin tehnicile de condus. Atunci când conduceți o bicicletă sau motocicletă, păstrați-vă întotdeauna ambele mâini pe ghidon. Când sunteți pe bicicletă, mâinile voastre nu ar trebui să lase ghidonul decât atunci când indicați schimbarea direcției. Amintiți-vă că nu trebuie să efectuați figuri acrobatice în timp ce conduceți, ca de exemplu să vă ridicați de pe șa, să vă ridicați pe o roată sau derapaje. Aceste lucruri pot provoca un accident mortal sau răni grave pentru nimic.